Salutați la un nou videoclip, asta este partea a 8-a. A 8-a la videoclipul la Topicraft 2. Deci nu s-a făcut, le venim cât... Simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la Ham, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, data de production cu mega proiecte, data de production pentru băieți și fete, merg cu Andresita iară la minat, ce să vezi că iară ne-am adunat. Și craftăm non-stop, punem bloc cu bloc. Eu fac pixel art până când nu mai e loc. Pun burger pe foc, magazine top. Dacă am o zi nasoală, intru iar în joc. Legendar, casă din zăpadă. Legendar, m-am mutat pe parcă. Magazinul Skonks e acum pe Topicraft. Are niște prețuri pe youtuberi, am umflat. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la Ham, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft. Gani, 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 prieteni cu dușmanii. Mare afacere risc că la mine intră banii. Și zic gani, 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 prank-uri super funny. Auzi ce am de zis, ai plătit pe hostul Sami. Ei, stai ușor, dă-te pe silențios. Cam ieșeam pe sabii, e periculos. Fac farseră, mă tăvălesc pe jos. Ai silent, băiatul prețios. Tipă ping, la mine pe Discord. Să fac thumbnail-uri mai bune dacă pot. Așa sunt eu, ștoul meu de mexican. Îmi place viața, vreau să fie totul fun. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la Ham, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft. Undeva departe, e o casă în munte. Bobo Spider, frate, am trecut prin multe. S-a pe groapă pe YouTuber, îi trolez. Îmi fac village într-o mină, mă distrez. Sinner bro, ai grijă că mă bag. Nu merg la mec, am KFC aici în hub. Spinner bro, un live adevărat. Mai fac o nuntă chiar aici pe Topicraft. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la Ham, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft. Când mă mai simt supărat, intru pe Topicraft, merg să mă plimb pe la Ham, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft, intru pe Topicraft. Salut, băieți, mai e cineva aici? Castelul, știți de castelul meu? Bye bye! Insanity?